Bună dimineața! După micul dejun, ok, copios, aș putea spune. Acum urmează partea cea mai neplăcută a excursiei, care se va repeta în multe zile, făcutul bagajelor. Asta pentru cei care fac bagaje, nu pentru cei care stau pe telefon. Da, o ultimă privire de la etajul 11 al hotelului unde stăm, asupra traficului din Lima. Oamenii sunt la muncă, circulație e circulație, claxoanele sunt claxoane. Ne pregătim de plecare către următoarea destinație. Și de aici, de la subsol, din Lima, din parcarea hotelului, urmează să începem aventura cu, să o botezăm Furia Roja. Așa o va chema, Furia Roja, pentru următoarele zile. All set? Junii în mașină, bagajul lor intrat, restul de echipamente. Hai să plecăm! Traficul în Lima poate fi challenging, sau este challenging. Poate are și legătură cu faptul că e săptămâna sfântă. Nu cred. Nu? Suntem înainte de Paști. Am mai citit, așa e tot timpul. Așa aglomerat? Da. Stăm în trafic. Poate vă întrebați de ce am ales varianta asta de transport, pentru că în mod normal, la orice research pe internet despre cum se vizitează Peru, primele variante indicate cred că sunt printr-o agenție de turism, poate chiar de acasă, luată toată excursia. Dacă nu, cel puțin cu o agenție de turism parteneră în Peru. Da, este varianta cea mai optimă, fără bătăi de cap. Numai că noi nu suntem stilul de... Nu ne plac bătăile de cap, nu suntem stilul de a merge într-un loc și a vedea doar ceea ce ni se vinde ca și turistic. Și probabil că și noi nu am fi ales... Sau să te mergi la dreapta. Nu am fi, ea este GPS-ul la Vineea. Știți că Ioana e, de exemplu, pe GPS și așa, dar noi avem GPS la Vineea. Sună bine, în 600 de metri. La Vineea Ileana, da. Am ales mașina în principal din 3 motive. 1. Faptul că ne oferă libertate de mișcare. 2. Faptul că, după cum v-am spus și în vlogul de ieri, că au avut loc săptămâna trecută, în ultimile 7-8 zile, foarte multe mișcări de stradă, mișcări care, unele dintre ele au dus chiar și la blocatul unor drumuri sau cel puțin a autobuzelor. Cei cu transportatorii au fost primii care au protestat prin oprirea completă timp de 2 zile a transporturilor publice. Lucru care pe noi ne-ar fi afectat sau ne-ar fi afectat sau ne va afecta dacă ne gândeam să mergem cu mijloace de transport în comun, autobuze. Usually Peru se vizitează cu autobuzul și cu avionul, pentru că distanțele sunt mari. Plus că multe dintre drumuri sunt la altitudini. Și m-am obișnuit cu claxoanele. La altitudini foarte mari. Și vorbesc de peste 3000 de metri. Așa că noi am optat pe varianta autoturism. Un alt motiv, că am zis 3, e faptul că e înainte de Paște și lumea se mișcă pe partea de litoral, pe unde vrem și noi să mergem. Cazările au explodat. Fiind cererea mare, prețurile sunt exagerate. La dreapta. Auziți pe Ileana la Vinea, dând indicații. Așa că asta este motivul pentru care am ales, astea sunt motivele pentru care am ales mașina. Nu știu dacă o să fie bine, dacă o să fie rău, suntem la începutul drumului, dar vă povestim, vă ținem la curent. Mașina închiriată înseamnă costuri cu combustibilul, așa că alimentăm prima dată. Prețurile, din ce am înțeles, au explodat și aici.
Actualmente galonul, pentru că aici e galonul la putere, este de benzină este 21,89 de soli. Aia înseamnă aproximativ 23-24 de lei pentru 4 litri, așa că este mai ieftin decât la noi. Și acum că am ieșit din Lima, care e părerea voastră despre Lima? Ciudată. Ciudată? Da. E deosebită față de ce suntem noi obișnuiți. De civilizația noastră, cred că. Da, v-a plăcut? Nu, interesant. Mie mi-a plăcut foarte mult azi dimineață când am fost alergat puțin la ora 6 și 20 de minute. Erau sute de oameni care alergau, făceau yoga, oricum, anyway, făceau mișcare. Și în ocean erau plini de surferi. La ora 6:30-7, când am ajuns eu la ocean, era plin de surferi. Vă pun niște filmări de acolo să le vedeți. Suntem pe Panamericana. Bănuiesc că vrea să fie o autostradă care unește cele două Americi. Trece și prin Panama, Dori? Nu trece. Traficul e destul de intens. Lumea e în mișcare. Dar e și un traseu care pleacă din Lima pe coasta Pacificului în jos către Bolivia, așa că bănuiesc că și ei vor merge în weekendul ăsta prelungit cu sărbătorile de Paști, așa că e posibil să fie mai aglomerat. Încă mai sunt copaci, văd că pe marginea drumului. Zona devine deșertică încet. Din experiențele de până acum pe bucata de autostradă de 50 de kilometri, interesante experiențe, ne-am trezit cu un tuk-tuk care a întors, a venit de pe sensul celălalt al autostrăzii și a întors, un biciclist, deci la ăștia nu le trebuie ACC, automatic, cruise control și chestii de genul ăsta, că sunt periculoase. Viteza maximă este Permisă este 80. Da, 80 de km la oră. Acum suntem într-un punct de plată al autostrăzii. Pe 40 de km cred că plăti 7,40. sau la aia înseamnă că 20 de lei, maxim 20 de lei. Hola, buenos días. No, gracias. Adică fără factură. Bani la negru. Gracias, bun dia. Interesant de condus. Îmi place. Și Bicicleta ce-a făcut? A tăiat calea și tuk-tukului și mie. Și acum poliția oprește, gata, ok. Isole acum mărunt. La fața mea, cred că nu avea de ce să mă oprească poliția. Au văzut clar că scrie pe mine gringo, turist. Deci momentan încă nu. Așteptăm și prima experiență cu opritul de poliție. Poate dacă mă maschez sau îmi pun masca pe față, am o șansă. Suntem la 100 de km de Lima și peisajul s-a schimbat complet. Tot pe malul, pe coasta Pacificului suntem, pe autostrada Panamericana. Dar deșertul s-a transformat în câmpuri de porumb, cartofi am văzut, pepeni, lubeniță, ce am recunoscut și eu din mers. Oricum știați, bănuiesc că porumbul și cartoful au fost aduse
în Europa de către spanioli la 1500 când i-au cucerit. 1400. 1400, da. Dar e spre sfârșitul, așa că și putem spune că după 1500. Da. Totuși, ce e interesant aici este că au, cum avem noi câteva tipuri de cartofi, au sute de tipuri de cartofi. Da. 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 Interesant este că au făcut și un schimb. Spaniolii au adus de aici porumbul și cartoful și le-au adus sud-americanilor sifilisul. Da. Nu doar sifilisul, da. O să vă mai povestim mai multe și despre istoria statului Peru, care din punctul meu de vedere, ceea ce au făcut spaniolii, da, vă zicem la momentul respectiv. Și am ajuns la destinația zilei de astăzi. Acum intrăm în Paracas. Uite, pinguinii Humboldt. Da. Și acum să găsim și hotelul care l-am bucuit. De ce am ales Paracas? Pentru că aici se află o rezervație naturală. Înainte, Dori? Da. Unde mâine vom merge cu un tur cu barca și vom vedea lei de mare, pinguini, balene, delfini și alte viețuitoare marine. Paracas, denumirea de Paracas vine de la vânturile locale, care se numesc așa, Paracas. Deci aici bate vântul non-stop. De fapt este rain și sand împreună, adică nisip, ploaie de nisip. Ploaie de nisip, da. Mulți turiști în Paracas, la tot colțul, și obiceiul lor de a te claxona, de a-ți oferi tururi cu baghiuri de genul așa, ăla este un buggy. Zona este deșertică, aici se întâlnește deșertul cu oceanul. Mi-aduce aminte puțin de Cuba, zona. Cam așa arată. Numai că Cuba era mai pietruită. Da, aici, na, nisipul. Cert este că de parcuri peruanii au foarte mare grijă și le păstrează. Arată frumos. Parque Central de Paracas. Nu știu dacă e așa. Am zis doar. Stilul ăsta de a nu termina clădirile l-am mai văzut în Grecia. Care lasă, mai fac un etaj când vor avea bani. Din multitudinea de restaurante care era în Paracas, am găsit un loc care mie mi se pare spectaculos. Suntem numai noi. Probabil că proprietarul casei gătește, dar decorul vorbește spaniolă, puțină engleză, dar decorul este tipic peruan. Într-o chestie super simplă. Se pare că proprietarul a pictat tot ceea ce v-am arătat eu. Și bucătar, și pictor. Ele nenea. Și momentul mult așteptat. Una cusqueña. Una cusqueña. Bere peruană. Cusqueña, Cusco. Deci, Păi are și da, are și Machu Picchu. Ce-am terminat cu partea de Lima. Acum Cusqueña. Să vă spun Cusco. Nu pot să... Îți mai iei una, că vreau să dezvesc asta. Foarte bună. Ai, și tu, deci tu, Lavinia, Ileana, tu conduci? Da. Axel Nu GPS. conduce. Eu nu conduc, nu deschid. El nu conduce. Fără zahăr, nu conduc. Nu conduci, nu conduci. De asta e atunci la
Strecător E mai amară, Cuschenia. dar nu e mai amăruie ca și gust, dar nu e rea. Aici vedem Cuschenia. Logo-ul. Și cum e bea? Cum ține? Foarte bună. Foarte bun. Foarte bună. O iau și eu. O compar cu orice bere germană. Corect. Și e bună. E puțin mai amară. E mai amăruie, dar nu deranjează. Adică văzut că se cade... Vedem după 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 cum e dimineața. Și atunci vă spun mai multe. Ok. Restaurantul se numește Pukasongo. Restaurant. Impropriu spus restaurant. Trebuie să trecem peste prejudecăți. Este vorba de 2 mese și un nene pictor, v-am arătat operele lui, care și gătește. Dar partea interesantă este că la sistemul de sunet, nu știu dacă auziți, ăsta este Zamfir. Și melodia este, cred, mociriță cu trifoi, mocioriță cu trifoi. Deci de-abia aștept să-l prindem pe nenea bucătar, pictor, să-l întrebăm de unde și cum de ascultă el Gheorghe Zamfir și muzică din România. Că bănuiesc, că nu știu că venim noi astăzi, nu știu câți turiști o fi avut astăzi, nu cred că mulți, încât să pună astfel de muzică. Așteptăm să-l prindem. Mai bem o Cuschenia până atunci. Astea sunt cele 2 mese la care putem mânca, la care putem servi masa. De-abia așteptăm și mâncarea. O să vă spunem și o să vă arătăm. Și l-așteptăm și pe nenea. L-am întrebat pe bucătarul pictor cum de Gheorghe Zamfir și Mi-a răspuns că a descoperit la un moment dat, când fiind tânăr, o casetă. Și a ascultat-o, i-a plăcut de mult până a aflat cine este cel care cântă. Și a zis că Naiul îl bucură foarte mult când îl ascultă pe Gheorghe Zamfir cântând la Nai. deci, dacă veniți în Paracas, aici mâncați. Și ascultați muzica lui Gheorghe Zamfir. Da. Departe de acasă. Frățică deja concasează o mâncare clasică de copii, nu peruană. Ai, nu fi rău. Pui cu Iar noi am primit cartofi. un Da, aperitiv. știți ce să le Da, bani prăjită. Da, banane prăjite. Încercați în America de Sud, în toată America de Sud. Noi am mâncat prima oară în Valencia. Nu, în Valencia. În Valencia am mâncat la un restaurant colombian. Da. Am mâncat prima oară banane prăjite și după aia le-am gustat și în Cuba și aici, bineînțeles, în Peru. Și cu un sos super iute. Bănuiesc, ce am mâncat ieri, nu v-am arătat ieri ce am încercat ieri, o bucățică mică de ardei, dar nu v-am arătat pentru că eram prea transpirat ca să vă arăt, să mă filmez. Ia, să vedem cât e picant sosul. Nu prima tură. O, frățică, zi stopat. Și nenea ne-a adus un aperitiv pentru că așteptăm după, o să vedeți ce primim noi. Și a mai venit un fel de mâncare după ce nenea ne-a prezentat peștele care îl va căsăpi. L-a prăjit. Pește puțin spus. Da, pește puțin spus. Da, a venit. Peștele uriaș. A Asta ajuns, este o bucățică mică. da, a ajuns și un fel mai tradițional. Eu rămân flământ până la urmă, cred. Da. O să mai beau o bere. Nu cred. Mai frumos? Nu cred. Mai bine cu Toată lumea face poze cu felul de mâncare care mi l-am luat eu. eu. Și se strâmbă. Și se strâmbă. Uite strâmbăturile. Eu sunt, Nu, tu nu te strâmbi. Tu Arată ai foarte mâncat. ceapa aia. Da. Mâncarea se numește Șeviș. ceviș și este făcută dintr-un pește proaspăt, Asta e pește? da, Aveam că ceapă tare. crud, doar marinat peștele. Deci nu este prăjit. Baftă. Mulțumesc frumos. Baftă cu a doua bere. Da, și a doua bere. După ceviș merge o bere. Puuu. Dar, stai să fac așa. Și îmi voi face, de fapt, o să rog pe scenaristul și regizorul
Să mă filmez să văd dacă mă strâmb sau nu mă strâmb la prima cursă de pește crud. N-am mâncat niciodată un sushi, o chestie. Normal că acum vine scenaristul și pregătește. Așa. Hai să vedem. Deci să apupăm, a, nu stai, a. Este marinat în... Eu vă zic să încercați. Este marinat în... Așa ceva numai aici găsești. Este marinat în lămâie, portocali, ceva sucuri. Este un deliciu. Un deliciu. Vă recomand și viș. Sigur. Pentru cei care sunt mai aventuroși, da. Nu. Pentru cei care le place mâncarea. Și am terminat de mâncat. Asta este locul. Toate picturile aparțin bucătarului. Muchísimas gracias. Gracias para todo. Muchas gracias. Gracias, Thanks for being Sí. Una buena tarde. Gracias. Gracias. Deci, dragilor, dacă ajungeți prin Paracas, acum știu că poate suna așa o chestie, Paracas, ajungem noi în Paracas, dar cine ajunge pe aici, treceți peste toate prejudecățile posibile și căutați-l pe nenea. O să pun și un link cu locul. Este extraordinar. Extraordinar. Și omul, și experiența, și mâncarea nu mai vorbesc. Durează, pentru că el singur se ocupă de toate, dar merită din plin. Pentru o experiență autentică, peruană, vă recomand cu drag să mâncați la... Cum îl cheamă? Nu vă arăt burta, mai bine. Suntem sătui și experiența a fost una deosebită. Deosebită. Omul vorbește și ceva engleză, foarte tare. Nu este în zona turistică, este chiar în ieșirea din localitate, dar extraordinar. Știe și pe Zanfir. Da, și știe și pe Zanfir. Și la pas prin zona turistică din Paracas. Cam gol. La un moment dat văzusem mai mulți turiști, dar acum apare destul de gol. Aici sunt plaje și alte chestii, portul din Paracas. Astea bănuiesc că sunt embarcațiunile unde mâine, când vom face localnici, multe embarcațiuni. Uite și un pelican. La noi în România probabil se face poză cu maimuța, aici se face poză cu pelicanul. Cine vrea poză cu pelicanul? Ia, pelicanul stă la poză și știe să și zâmbească. Super tare. Super tare. Pelicanul. Zona turistică din Paracas, în continuare, cu restaurante și avenida principală de lumea iese seara. Portul vi l-am arătat. O tură pe nisip de seară. Ce fin e nisipul. Cam Valencia. Da, lumea aici a făcut plajă. Și finalul zilei de astăzi la malul Pacificului în Paracas. Noi și pelicanii.